Dar Domnul a fost cu Iosif și și-a întins bunătatea peste el. L-a făcut să capete trecere înaintea mai marelui închisorii. Și mai marele închisorii a pus sub supravegherea lui Iosif pe toți prizonierii care erau în închisoare. Și nimic nu se făcea acolo decât prin el. Mai marele închisorii nu se mai grija de nimic din ce era în mâna lui Iosif, pentru că Domnul era cu el. Și Domnul îi dădea izbândă în tot ce făcea amic. Haideți să deschidem în Geneza 39, unde am citit mai devreme. Pe la începutul primăverii, cam așa, nu mai țin minte exact, am început să predic din viața lui Iosif. Și am zis să-i dau o pauză, am predicat și din altceva, dar acum Dumnezeu m-a călăuzit ca să reiau acest studiu. Este mai mult un studiu biografic despre viața lui, despre persoana lui. Dar de asemenea putem să învățăm foarte multe de la el, pentru că Iosif este un tipar perfect al Domnului Iisus Hristos. Și viața lui Iosif, așa cum o știm, nu este o viață foarte frumoasă, foarte confortabilă. Totul începe în viața lui printr-un vis. Iosif visează un vis. Și prima dată am pus titlul acelui pasaj de la păstor la profet. Iosif era un păstor până când Dumnezeu îi dă un vis, îi dă o profeție și el devine profet. Apoi de la profet, din cauza invidiei fraților lui, Iosif ajunge la Potifar. De la profet la Potifar. Acum, după ce a stat în casa lui Potifar o perioadă bună de timp, Iosif a intrat în închisoare. De ce? Pentru că a fost acuzat pe nedrept din cauza soției stăpânului său. Și titlul mesajului este De la Potifar la prizonier. Dar totul începe în viața lui Iosif printr-un singur vis. Dar nu era un vis obișnuit, era un mesaj, era o profeție din partea lui Dumnezeu. Aici Dumnezeu vorbea. Și Dumnezeu îi vorbea lui Iosif prin acel vis. Și nu doar lui, ci și familiei lui. Dumnezeu îi dăduse lui Iosif un vis chiar în mijlocul familiei lui. Și ce vis? Soarele, luna și 12 stele se aruncau la pământ înaintea lui Iosif. Și al doilea vis era acela, că 12 spice se aruncau înaintea spicului lui Iosif. Două visuri care însemnau același lucru. Asta era o profeție din partea lui Dumnezeu. Problema e că nu toți au crezut, nu toți membrii familiei lui Iosif au crezut, frații lui chiar l-au imediat și au început să durească și din cauza asta au avut să și omoare. Dar cel mai grav a fost faptul că ei au ales să respingă tocmai mesajul lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că nu le-a plăcut mesagerul lui Dumnezeu. Trebuie să fim atenți atunci când Dumnezeu ne transmite un mesaj, să nu ignorăm mesajul din cauza că avem ceva cu mesagerul. Poate că nu ne place fața mesagerului, poate că nu ne place cum arată, nu ne place cum vorbește, dar să nu ignorăm mesajul lui Dumnezeu. Poate că e chiar pentru noi. Și vreau să aduc în minte un singur lucru. Dumnezeu i-a dat lui Iosif două visuri diferite, dar cu aceeași însemnătate. Mai târziu, când Faraon visează două visuri diferite, dar cu aceeași însemnătate, Iosif a spus așa, Geneza 41 cu 32. Geneza 41 cu 32. Când privește faptul că visul s-a repetat de două ori lui Faraon, înseamnă că lucrul acesta este hotărât din partea lui Dumnezeu. Și că Dumnezeu se va grăbi să-l ajute la îndeplinire. Deci, Dumnezeu a dat lui Iosif două visuri cu aceeași însemnătate. Apoi Dumnezeu a dat lui Faraon alte două visuri cu aceeași însemnătate. Și ce înseamnă asta? Că Dumnezeu se grăbește, este hotărât acest lucru din partea lui Dumnezeu, că ce a visat el se va întâmpla. De două ori. Până aici Dumnezeu se va grăbi. Este interesant faptul că Dumnezeu se grăbește. De ce se grăbește Dumnezeu? A apărut ceva neprevăzut în acest al lui și
nu mai știe, e dezorientat sau... Poate că nu a auzit alarma de dimineață când trebuia să se trezească din cauza că a stat pe Facebook toată noaptea și s-a uitat la toate postările și n-a mai apucat să facă lucruri care trebuia să facă. De ce se grăbește Dumnezeu? Dumnezeu nu se grăbește fiindcă întârzie. Știm din 2 Petru 3 cu 9 că Dumnezeu nu întârzie la împlinirea făgăduinței Lui. Dar Dumnezeu vrea să ne arate nouă că nu mai e mult până când planul Său în viața noastră va fi desăvârșit. Va fi complet. Asta vrea să arate și lui Iosif. Și Iosif trebuia să știe asta și să sigur că știa că Dumnezeu se grăbește în viața lui. Iosif acum se afla în închisoare, se afla într-un loc unde n-a vrea să fie niciun dintre noi. Se afla într-un loc unde erau cei nelegiuiți. Și până aici Iosif fusese invidiat de frații săi, fusese vândut de frații săi, fusese aruncat în închisoare pe nedrept din cauza soției stăpânului său. Și se văd aici, văd că Dumnezeu avea un plan cu Iosif, un plan pe care se grăbea să îl ducă la îndeplinire. Un plan pe care îl arătase lui Iosif de două ori. Și noi știm ce are să se întâmple, știm că frații lui au să vină să se închine înaintea lui când el ajunge mare în Egipt, dar el nu știe. El nu are de să știe. Nu știu în ce etapă sunteți dumneavoastră, în ce etapă aveți sunteți dumneavoastră acum, dar pot să vă spun că Dumnezeu lucrează. Dumnezeu caută să-și ducă planul la îndeplinire în viața fiecăruia dintre noi. Și chiar dacă mi se pare greu, trebuie să știm că toate lucrurile lucrează împreună pentru binele celor care iubesc pe Dumnezeu, pentru binele celor care sunt chemați cu planul Său, Romani 8:28. Chiar dacă lucrurile nu au sens chiar acum în viața noastră, Dumnezeu lucrează. Dumnezeu se grăbește. Dumnezeu vrea să-și facă voia Sa în noi. Din cauza asta lucrează. Și așa lucra și viața lui Iosif. Chiar dacă Iosif se afla în închisoare și nu știa de ce, trebuie să știm că Dumnezeu lucra. Și trebuie să știm că Dumnezeu lucrează și în viața noastră, indiferent unde, în orice etapă a vieții ne-am aflat. Ar vrea să aceasta să vedem patru lucruri pe care Iosif le experimentează în închisoare. Și, cum v-am mai spus, în închisoare este un loc unde nu ne-am dorit să fim. Dar unde Dumnezeu l-a folosit pe Iosif într-un mod minunat. Asta înseamnă că Dumnezeu ne poate folosi oriunde și oriunde ne pune, acolo Dumnezeu vrea să-și arate bunătatea Sa față de noi. Și primul lucru vedem, am uitat să vă spun, nu o să citim doar, nu o să stăm doar în primele, cele trei versete pe care le-am citit, dar o să trecem prin întreg capitolul 40. Nu l-am citit la început ca să, din cauza timpului, dar să-l citim pe parcurs. Dar prima dată vreau să vedem în Geneza 39:21, ar vrea să vedem bunătatea lui Dumnezeu exprimată. Acum este primul loc din Scriptură unde găsim pe cineva în închisoare. Până acum nu mai auzit pe nimeni să stea în prizon, să stea întemnițat. De fapt, sunt foarte puține referințe în Biblie despre oameni care sunt în închisoare. Îl avem pe Manase, pe împăratul Manase, îl avem pe Ieremia și pe alți profeți care i-au supărat pe împărați. Îl avem pe Pavel și pe Sila. Îl avem chiar pe Pavel, scriind multe epistole din închisoare. Ce vreau să zic este că atunci când cineva s-a aflat în închisoare, Dumnezeu a lucrat în el acolo. Dumnezeu l-a cercetat acolo. Nu conta dacă era în închisoare, Manase s-a pătuit. Cel mai rău rege din Israel, din Iuda. În închisoare a strigat către Domnul și Dumnezeu l-a ascultat. Și acum e diferit față de situația lui Iosif, pentru că Iosif nu făcuse nimic. Iosif se afla acolo pe nedrept. Totuși,
Spune aici, în versetul 21, că Domnul a fost cu Iosif și și-a întins bunătatea peste el. Vedem bunătatea lui Dumnezeu exprimată și vedem prima dată printr-o mărturie. Spune că în versetul 21 că a căpătat trecere înaintea cel mai mare grad din închisoare. Spune, înaintea mai mare lui închisorii. Înaintea directorului de închisoare. Asta nu era o închisoare obișnuită, era o închisoare regală. Era o închisoare unde se duceau cei de la palat, cei care au supărat pe faraon, cei care s-au răzvrătit, cei care nu și-au făcut treaba. Acolo erau cei întemnițați de la curtea regelui. Și ideea e că niciun deținut acolo nu era tratat cu bunătate. Ai o pedeapsă. Ca cineva să ducă în închisoare, e o pedeapsă. Nu se duce acolo la pensiune sau în vacanță sau în concediu. Și nimeni nu era tratat cu bunătate într-un asemenea loc. Totuși, vestea bună este că bunătatea lui Dumnezeu nu are granițe, oriunde ne-am aflat noi. Bunătatea Lui ne poate înconjura oriunde. Și cred că Iosif era o astfel de excepție. Cred că noi putem fi o astfel de excepție. Poate că Dumnezeu trebuie să trecem printr-un loc unde nu ne imaginăm să vedem bunătatea lui Dumnezeu. Dar să știți că Dumnezeu e acolo. Dacă suntem în planul Său, Dumnezeu e cu noi. Putem să vedem bunătatea lui Dumnezeu exprimată în viața noastră aici printr-o mărturie. Treaba e că directorul închisorii aceleia cunoștea cauza pentru care cineva a intrat în închisoare. Asta era treaba lui. Știa de ce Iosif e în închisoare. Știa că Iosif e acuzat pentru faptul că a necinstit pe soția stăpânului său. Cu toate că nu era așa. Ea îi făcuse avansul, Iosif a refuzat. Dar Iosif din cauza asta era acuzat, din cauza asta era acolo. Dar aici se pare că faptele vorbesc. Chiar dacă acuzațiile erau acuzații, se pare că directorul închisorii vede altceva. Aici, în viața lui Iosif, faptele vorbesc, nu acuzațiile. Mai degrabă, credința vorbește prin faptele lui. Pentru că mărturia lui Iosif a valorat mai mult în ochii directorului închisorii decât acuzațiile aduse împotriva lui. Nu pui pe oricine mai mare peste toți deținuții. Nu pui un deținut mai mare peste toți deținuții, nu? E imposibilă pentru ceva. Totuși Dumnezeu și-a arătat bunătatea față de el. Mărturia lui Iosif a valorat mai mult înaintea acelui director decât acuzațiile aduse cu priva lui. Mărturia lui Iisus a valorat mai mult în ochii lui Pilat decât acuzațiile aduse împotriva lui. Pilat a zis, nu găsesc nicio vină în el. Chiar dacă l-a condamnat la moarte. Totuși n-a găsit nicio vină în el. Poate că directorul închisorii acela era convins că un asemenea om pur și simplu nu are ce căuta în închisoare. Iosif, oriunde a fost, a avut un caracter ireproșabil. Din casa tatălui său până în închisoare, a avut un caracter ireproșabil și o mărturie extraordinară. Și oamenii vedeau asta. În capitolul 39, cu versetul 3, spune că stăpânul lui a văzut că Domnul era cu el. Și a văzut că Domnul făcea ca totul să prospere în mâinile lui. Chiar dacă locația lui Iosif s-a schimbat, Iosif a rămas același. Chiar dacă oamenii din jurul lui s-au schimbat, Iosif a rămas același. Chiar dacă circumstanțele din viața lui Iosif s-au schimbat, Iosif a rămas același. Chiar dacă Iosif și-a pierdut haina când încerca să fugă de soția lui Potifar, nu și-a pierdut caracterul. Iosif a rămas același. Știți că e foarte ușor să facem pe credincioșii atunci când toate ne merg bine. Dar trebuie să ne gândim cât de credincioși
atunci nu o să ne mai vadă așa de bine. Să fim credincioși, să lăudăm pe Dumnezeu atunci când toate ne ies așa cum am primit noi, e foarte ușor. Și atunci, da, spunem slavă Domnului, Domnul e bun. Dar aici, eu simt în închisoare, mai putea să zic că Domnul e bun? Da, putea. De ce? Pentru că Dumnezeu avea un plan cu Iosif. Dumnezeu. Iosif era exact unde voia Dumnezeu ca el să fie. Dumnezeu și exprimea bunătatea față de Iosif, făcându-l plăcut înaintea oamenilor. Asta i-a adus o mărturie și vedem că i-a adus o avansare. Spune că mai marele închisorii a pus sub supravegherea lui Iosif pe toți prizonierii din închisoare. Pe toți acei condamnați care nu știm pentru ce erau acolo, dar pentru ceva bun, în niciun caz. Nu vii pe cineva în închisoare pentru că a făcut ceva bun. Peste toți prizonierii din închisoare. Ce imagine ciudată. Un nelegiuit să are grijă de cei nelegiuiți. Să nu facă prostii sau să nu evadeze sau să nu se bată între ei. Asta îl face pe Iosif cel mai bun nelegiuit din acea închisoare. Dar știm că Iosif nu era un nelegiuit. Despre Domnul Iisus se spune că a fost pus în rândul celor fără de lege. Isaia 53:12. A fost socotit un nelegiuit. A fost socotit un fanatic, un blasfemiator. Și nici de mirare, oricine vrea să crească cu evlavie în Iisus Hristos, are să fie persecutat. Are să fie socotit nebun, nelegiuit, blasfemiator, orice cum. Îmi spui tu mie despre Iisus, că are putere, că mântuirea e prin credință și doar prin har. Da, dacă e vorba de așa, atunci și eu sunt, și eu sunt un nelegiuit. Dar aici avem parte de un om care a fost acuzat de nedrept. A fost socotit drept un rău făcător și pedepsit ca un rău făcător. Exact așa cum a fost și Domnul nostru Iisus Hristos. El n-a meritat nimic din toate astea. Totuși a ales să facă asta pentru noi. Ideea e că mărturia lui Iosif a plăcut mai mult decât acuzațiile aduse împotriva lui. Și Domnul a făcut ca el să avanseze. Dumnezeu a făcut ca el să avanseze. Prin bunătatea lui Dumnezeu, Iosif a reușit să avanseze. Să știți că mulți caută să avanseze într-un anumit domeniu, dar nu toți merită să avanseze. Toți vor să ajungă cât mai sus. Toți vor să fie cât mai sus, să muncească cât mai puțin, să ia cât mai mulți bani. Și mulți cred că merită asta. De ce? Poate pentru că au talent, poate pentru că sunt pricepuți și toată lumea îi laudă și nu știu ce. Dar e o problemă aici. Le lipsește caracterul. Iar un caracter după voia Dumnezeu nu-l poți răgândi decât prin Cuvântul lui Dumnezeu. Doar dacă ești acolo unde vrea Dumnezeu. E imposibil să fugi departe de fața lui Dumnezeu și să ai un caracter după voia lui Dumnezeu. E imposibil. Din cauza asta, să știți că sunt mulți care, mulți creștini, mă refer, care nu avansează absolut deloc. Avansează în alte lucruri, în alte domenii, dar în credință deloc. Din potrivă, devansează. De ce? Pentru că fug cât mai departe de fața lui Dumnezeu. Dar acum aici Iosif se temea de Dumnezeu, Iosif răspundea mireasma temerii de Dumnezeu în jurul lui și lucrul acesta era vizibil. Toți vedeau asta. Dar să știți că toți ne dorim, într-o măsură sau alta, să avansăm într-un anumit domeniu. Dar trebuie să ne întrebăm mai fi dacă Dumnezeu vrea asta. Oare Domnul vrea asta? Oare avansarea asta îmi face să fiu mai bun? Mă face să fiu mai aproape de Dumnezeu?
Dumnezeu, poate că Dumnezeu vrea mai mult să lucreze la noi și apoi să ne avanseze. Poate că trebuie să rămânem într-un loc mult timp până să avansăm. Moise a rămas 40 de ani lângă voi pentru că a trebuit să învețe. Până să-l avanseze, Dumnezeu a trebuit să lucreze la el. Să nu ne chinuim, să ne zbatem și să facem cine știe ce lucruri sau compromisuri ca să avansăm. Dumnezeu e singurul care poate să ne avanseze. Să nu mergem la șef și să ne zicem, șeful, dacă azi nu măresc salariul, eu îmi dau demisia, să știi. Aia nu se poate numi avansare, ci prostie. Poate că șeful o să-ți mărească salariul, dar o să-ți pierzi caracterul. Una din ele tot o să pierzi. Sau o să le pierzi pe amândouă. Lasă-L pe Dumnezeu să te avanseze. Lasă-L pe Dumnezeu să-și arate bunătatea Lui față de tine, acolo unde ești. Și El te va avansa. Așa cum s-a întâmplat și lasă-L lui Iosif. Bunătatea Lui Dumnezeu exprimată printr-o mărturie și printr-o avansare. Apoi vedem în al doilea rând Profetul Lui Dumnezeu expus. Și haide să citim în capitolul 40 de la versetul 1 la versetul 8. Geneza 40 de la versetul 1 la versetul 8. După aceste lucruri s-a întâmplat că paharnicul și brutarul regelui Egiptului au supărat pe stăpânul lor, regele Egiptului. Și faraonul s-a numit pe cei doi lucrători ai săi, pe mai marele paharnicilor și pe mai marele brutarilor. Și a pus sub pază, în casa căpitanului gărzii, în închisoare, în locul unde fusese închis Iosif. Și căpitanul gărzii i-a pus sub supravegherea lui Iosif, care slujea lângă ei, și au stat mai multă vreme în închisoare. Paharnicul și brutarul regelui Egiptului, care erau închiși în închisoare, au visat într-o noapte amândoi câte un vis, și anume fiecare câte un vis care putea să primească o interpretare deosebită. Și Iosif a venit dimineața la ei, s-a uitat la ei și a văzut că erau triști. Atunci a întrebat pe lucrătorii lui Faraon, care erau cu el în închisoarea stăpânului său, zicând, de ce aveți o față așa de posomorâtă azi? Și ei au răspuns, am visat un vis și nu este nimeni să-l interpreteze. Și Iosif a zis, nu sunt oare interpretările ale lui Dumnezeu? Istoriți-mi deci visul vostru. Acum aici începe cariera lui Iosif de tâlcuitor de vise. Până acum el era visător. Până acum el visase, dar de aici începe să tălmăcească, să interpreteze visele celorlalți. Și Iosif a visat numai o dată, respectiv de două ori, acum începe să dea înțeles viselor altora. Nu știm dacă a înțeles visul lui, dar aici Iosif traducea visele altora. Și acum tocmai au fost aduși doi colegi de închisoare, doi slujitori direcți al lui Faraon. Paharnicul era cel mai aproape de Faraon. El era cel care era responsabil pentru ce bea Faraon. Brutarul era responsabil pentru ce mănâncă Faraon. Și nu știu ce făcuseră ei, dar ajunseseră în închisoare. Faraon s-a supărat pe ei. Și se face că amândoi, în aceeași noapte, după mai multă vreme, au câte un vis. Acum, acele visuri nu erau pentru ei, chiar dacă ei le-au visat, dar acele visuri erau pentru Iosif. Și poate o să vă întrebați cum se face asta și o să vedem imediat. Dar să știți că Dumnezeu, când a folosit aceste căi de comunicare cu oamenii, unul dintre ele a fost prin vise, sau visul în loc, când un om avea un vis, trebuia să fie un profet prin dragi, care să-l interpreteze. Sau poate chiar profetul însuși când a un vis. Era o profeție de la Dumnezeu. Era un mod de comunicare a lui Dumnezeu către oameni. Dumnezeu le dăduse acelor oameni niște visuri, nu pentru că avea planul cu ei, ci pentru că avea planul cu Iosif. Oare e vreo
nu este sfârșit. Astăzi avem revelația completă a lui Dumnezeu, avem cuvântul Său al lui Dumnezeu și nu mai avem nevoie de visuri. Nu mai avem nevoie ca Dumnezeu să ne vorbească în timp ce dormim, în timp ce ne odihnim. Ar fi frumos să vorbească Dumnezeu în timp ce dorm, să-mi zică ce să predic, ce să fac, ce cu ce. Altfel, dar să știți că n-am mai avea nevoie de bine. Dacă Dumnezeu ne-a vorbit în aceste feluri, n-am mai fi avut nevoie de aia să ne lase cuvântul Său. La ce ne-a mai trebuit Biblie, ce ne-a mai trebuit învățători, ce ne-a mai trebuit biserică? Revelația completă, mesajul, scrisoarea completă a lui Dumnezeu către oameni. Dumnezeu, la sfârșitul acestor veacuri, ne-a vorbit prin Fiul, care este cuvântul Său. Și voia lui Dumnezeu nu o găsim decât în cuvântul Său. Nu o să o găsim în vise, poate că visăm câteodată visuri frumoase și ne-ar place să trăim acele visuri, dar Dumnezeu nu mai vorbește așa. Am visat odată, chiar înainte să mă trezesc dimineața să plec la lucru, am visat că o colegă m-a întrebat dacă trebuie să-mi înapoieze urgent cei 100 de lei pe care mi-a dat. Și părea așa de real și aș fi vrut să fie așa de real. Și dimineața când m-am întâlnit cu ea, i-am zis, uite, am visat că aveai să-mi dai 100 de lei. Și părea așa de real și, na, ea zice, știu că n-a fost real, dar dacă vrei poți să-mi dai 100 de lei. Dar Dumnezeu nu vorbește așa prin... Nu mai vorbește așa. Dumnezeu vorbește prin cuvântul Său. Și prin învățătorii pe care El i-a pus să ne învețe. Dar în cazul de față, oamenii aceștia aveau nevoie ca cineva să interpreteze visul. Erau tulburați. Știau că visul ăsta era ceva, era de la Dumnezeu. Atunci când cineva primea un vis, când Iosif a primit acel vis, acele visuri, era foarte entuziasmat. Știa că de la Dumnezeu. Acești doi oameni, când au primit aceste visuri, erau tulburați. Era de la Dumnezeu. Faraon, când a primit visurile, era tulburat. De ce? Pentru că era de la Dumnezeu. Avea nevoie de cineva care să-l traducă. Și Iosif era acolo. Și Iosif vede asta și Iosif era responsabil acolo cu ordine, da? Dar vedem aici că își face griji pentru starea lor. Spunem, în versetul 6, Iosif a venit dimineața la ei și s-a uitat la ei și a văzut că erau triști. Atunci a întrebat, de ce aveți o față așa de posomorâtă azi? Vedem că pe Iosif îl preocupa și starea deținuților. Nu numai să fie cu minți, să nu se bată între ei, să nu evadeze. Dar vedeți? Interesant starea fiecare. Am văzut pe fața lor, că erau triști. Mă, ce aveți? Pot să vă ajut cu ceva? Și la închisoare, de obicei, fiecare pentru el. Nu te interesează cum se simte ăla. Important e ca tu să fii bine. Tu să ai de toate, tu să nu pățești nimic, tu să ieși de acolo în siguranță. Că restul nu te interesează de ei. Iosif era invers. Se pare că îi interesa soarta celorlalți. Îi interesa starea colegilor săi de celor. Vedea că se chinuie. Și Iosif îi păsa de fiecare, la fel cum îi păsa Domnul Iisus Hristos. În Ioan 14:1, Iisus le zice ucenicilor săi, să nu vi se turbure inima. De ce? Pentru că erau turburați. Putea să le simte, că putea să le vadă fețele. Iisus le spune, să nu vi se turbure inima. Și Iosif, la fel, de ce sunteți așa de întristați? De ce sunteți culburați? Alta asemănare pe care o vedem între Iosif și Iisus Hristos. Dar totuși, oamenii aceia erau culburați din cauza visului pe care l-au avut. Și că nu este nimeni prin preajmă să le interpreteze. Știți ce a răspuns Iosif acel oameni? A răspuns așa. Nu sunt oare interpretările ale lui Dumnezeu? Cum adică nimeni prin preajmă? Dumnezeu nu-i prin preajmă? Cum așa? N-a zis, da, vedeți că eu știu să trag.
aduc vise, eu știu să spun fiecare vise, veniți la mine, că eu vă ghicesc tot. Dar nu, Iosif a zis Dumnezeu, Dumnezeu cel care face asta. Așa că aici, în sfântul lui Dumnezeu, a fost expus. A ieșit la iveală. N-a putut să stea ascuns. Iosif era un om al lui Dumnezeu. Era un om al lui Dumnezeu, pentru că le spunea oamenilor planul lui Dumnezeu. Nu știu dacă s-a întâmplat odată să fiți dați de gol de faptul că sunteți creștini. Din cauza vorbirii sau din cauza comportamentului. Atunci am fost expuși. Atunci am ieșit în evidență. Atunci s-a văzut că ești un om al lui Dumnezeu. Atunci ai fost expus ca un om al lui Dumnezeu. Faptele Apostolului, capitolul 4 și versetul 13. Faptele 4, versetul 13. Când a văzut ei îndrăzneala lui Petru și a lui Ioan, s-au mirat, întrucât știa că erau oameni fără carte și de rând și au cunoscut că fuseseră cu Iisus. Vorbirea lor i-a dat de gol. Îndrăzneala lor i-a dat de gol. Se vedeau că a fost cu Iisus. Se vedeau că au umblat cu Iisus. Am o întrebare. Au perceput colegii mei sau vecinii sau oricine că am fost eu cu Iisus? Văd ei din vorbirea mea și din comportamentul meu că am fost cu Iisus? Aici Iosif a fost expus. Se vedea că e un om al lui Dumnezeu. De ce? Pentru că a zis că interpretările, puterea aceasta de a interpreta visurile nu e de la el, ce de la Dumnezeu. Acum Iosif, pe Iosif l-a dat de gol vorbirea lui și caracterul lui, dar aici se întâmplă ceva. În momentul în care profetul lui Dumnezeu este expus, profetul lui Dumnezeu ce face? Profețește. Vorbește de la Dumnezeu, comunică adevărul lui Dumnezeu. Și atunci când profetul lui Dumnezeu este expus, profeția lui Dumnezeu este explicată. Și trebuie să fim clar asupra unui lucru. Visurile celor doi slujitori al lui Faraon erau de la Dumnezeu. Nu erau din mulțimea gândurilor lor, bineînțeles că amândoi își doreau să iasă din închisoare, dar aici vedem profeția lui Dumnezeu, visul acelor doi oameni explicat. Și ideea e că Dumnezeu nu a dat acele visuri pentru ei, ci pentru Iosif. Și nu a fost nicio coincidență faptul că Iosif se afla cu ei acolo în închisoare. Ha! Am visat un vis. Ce bine că e Iosif aici. Ăsta chiar știe să citească visurile. Ce noroc avem! Dar se pare că nu era coincidență, pentru că la Dumnezeu nimic nu e coincidență. La Dumnezeu toate lucrurile sunt stabilite de la început. Poate pentru noi pare coincidență, pare o asemănare, pare o întâmplare, dar pentru Dumnezeu nu e. Și Iosif începe să spună la fiecare interpretare a visurilor lor. Să citim de la 9 la 13. Atunci mai marele paharnicilor și-a istorisit visul lui Iosif și a zis: iată, în visul meu era o viță înaintea mea. Și pe vița aceasta erau trei lodițe. Când a început să dea răzdare, i s-a deschis floarea și ciocinele a făcut struguri copți. Paharul lui Faraon era în mâna mea. Eu am luat strugurii, i-am stors în paharul lui Faraon și am pus paharul în mâna lui Faraon. Și Iosif a zis: iată interpretarea visului. Cele trei lodițe sunt trei zile. Peste trei zile, Faraon te va scoate de închisoare, te va pune iarăși în slujba ta și vei pune iarăși paharul în mâna lui Faraon, cum obișnuiai mai înainte când erai paharnicul lui. Ăsta e primul vis. Și al doilea vis, de la versetul 16 la versetul 19, când a văzut la marele putarilor că Iosif produse o interpretare bună, a zis lui Iosif: iată, și în visul meu se făcea că port trei coșuri cu pâine albă pe capul meu. Și coșul cel mai de deasupra erau tot felul de alimente poate pentru faraon. Și păsările mâncau din coșul de pe capul meu. Iosif a răspuns și a zis: aceasta este interpretarea lui. Cele trei coșuri sunt trei zile. Peste trei zile, faraonul îți va lua capul, te va scutura în un lemn
și carnea îți va fi mâncată de toți. Iosif, foarte scurt, foarte la obiect, începe să le tălmăcească visele acestora. Și de aici reiese că unul a trăit și altul a murit. Amândoi au ieșit din închisoare, numai că unul a trăit și altul a murit. Ce simplu a părut la prima vedere aceste visuri, aceste interpretări, a părut foarte simplu. Dar numai cineva cu Duhul lui Dumnezeu putea să le interpreteze într-un mod așa încât ei să înțeleagă. Și totuși pe ei a scăpătat. Cel puțin pe unul dintre ei. Aici, profeția lui Dumnezeu a fost explicată de un om al lui Dumnezeu. Unul care vorbește oamenilor din partea lui Dumnezeu. Unul care trebuie să-i facă pe oameni să înțeleagă ce vrea Dumnezeu să le spună. Prin cuvântul Său. Dumnezeu, să știți că a trimis foarte mulți profeți la poporul evreu să le vorbească, să-i îndrume, să-i învețe, să-i avertizeze. Foarte puțini au fost cei care au ascultat. Dar cei care au ascultat au fost binecuvântați. Cei care n-au, cei care au ales să nu asculte, au fost blestemați și au suferit. Dar cei care au ascultat, au văzut Domnul Dumnezeu plinindu-se. Au văzut bunătatea lui Dumnezeu exprimată în viața lor. Și ceilalți erau rușinați. De ce? Pentru că cu toate că Dumnezeu le-a zis, nu putea să-i spună lui Dumnezeu că nu le-a zis. Și rămâneau rușinați. Acești oameni nu prea aveau de ales. Putea să le convină interpretarea lui Iosif, putea să nu le convină. Iosif era dator să le spună. Iosif era dator să le explice. Și acum, profetul lui Dumnezeu, sau să parafrazez, predicatorul lui Dumnezeu, el are o datorie. Aceea de a vesti, aceea de a explica cuvântul lui Dumnezeu. Dar datoria celui care ascultă este să ia seama la ce a spus profetul lui Dumnezeu. Pentru că mesajul lui Dumnezeu conține două părți. Cel care spune și cel care ascultă. Și acești oameni nu prea dau de ales, trebuia să asculte, trebuia să înghite ce le-a zis Iosif. Lumea a convenit că trebuia să iasă din închisoare, să fie din pus în slujbă. Lumea a convenit că trebuia știa care să moară. Oricum, Iosif îi spune la modul ce a luat să pățească, iar paharnicului i-a cerut o favoare. Și m-am întrebat de ce mi-a cerut o favoare brutalului. Acum e logic că i-a cerut o favoare celui care știa care să trăiască, că i-a cerut o favoare celui care vrea să moară. Nu poți să ceri o favoare de la un om mort. Versetul 14 și versetul 15. Iosif îi spune paharnicului. Dar adu-ți aminte și de mine când vei fi fericit și arată-te, rog, bunătate față de mine. Pune o vorbă bună pentru mine la faraon și scoate-mă din casa aceasta, căci am fost luat cu forța din țara evreilor și chiar aici n-am făcut nimic ca să fiu aruncat în închisoare. Iosif aici îi cere o favoare. Și Iosif i-a zis, mi-am făcut treaba, acum a fost și tu pata. Te-am ajutat cu visul, cu interpretarea, mă rog. Acum ajută-mă și tu. Când ești de aici, spune și tu acolo ceva, să fiu și eu scos din închisoare, că nu-mi place aici. Și acum toată speranța lui Iosif se afla în mâinile acelui om. Păcat că acel om l-a dezamăgit. Și vedem, în al patrulea rând, speranța lui Iosif dărâmată. Versetul 23 spune că mai marele paharnicilor nu s-au mai gândit la Iosif și l-au rugat. Credeți că după ce paharnicul a ieșit din închisoare, primul lucru la care el s-a gândit a fost abia aștept să-mi pun la faraon să-i spune spre Iosif, să iasă băiatul afară din închisoare, că n-a făcut nimic de Iosif. Dar a uitat complet.
Au uitat pe Iosif. Au uitat binele care se făcuse. Acum nu se mai afla în pantofii lui Iosif. El era afară. Iosif era cu jucărie. Ce mai mă interesează pe mine? Nu mai e treaba mea aici. Eu sunt bine. Ăia, treaba lor. Pahanii uitase. Au uitat favoarea pe care trebuia să o facă lui Iosif. Să știți că m-am gândit de multe ori că și nu suntem la fel. Uitându-mi când a scos Dumnezeu și nu ne mai pasă de cei care sunt în întuneric în jurul nostru. Dumnezeu a scos din întuneric, din robie, din închisoare, din robia păcatului. Dacă mă uit în urmă în viața mea, înainte să fiu robit, chiar era o robie. Chiar era o închisoare, chiar era un ștelan pe care nu puteam să scap. Dumnezeu m-a scos de acolo, m-a adus din întuneric la lumină. Problema e că sunt mai mulți oameni care sunt în situația asta și care sunt în întuneric și care nu pot vedea lumina. Care sunt încătușați de legăturile păcatului și nu pot să iasă de acolo. Știți de ce? Pentru că noi uităm de ei. Pentru că nu le spunem ce au nevoie să audă. Pentru că nu ne pasă de ei, pentru că uităm. Pentru că noi suntem bine, pentru că noi suntem la lumină, chiar vorbeam dimineața asta și azi, că ce bine e să ai numele scris în cer. Ce binecuvântare, slavă Domnului! Dar rămâne cu ceilalți care mai sunt încă acolo. Dumnezeu vrea să ne pese și de ei. Dumnezeu îi pasă de ei. Important e că trebuie să ne pese și nouă. Dacă noi am fost scoși și ei pot fi scoși, dacă ne aducem aminte de ei. Știți ce a spus pe doamnă pe crucea lui Iisus? I-a spus, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în Împărăția Ta. Ce i-a răspuns Iisus? Adevărat, adevărat îți spun că astăzi vei fi cu mine în rai. Iisus și-a ținut cuvântul. Iisus l-a adus pe acel tâlhar din întuneric la lumină. Iisus îi spune lui Pavel, te-am scos din acest neam la care acum te-ai primit, să-i scoți din întuneric la lumină. Și m-am gândit că de multe ori și noi suntem în exact în papucii acestui paharnic, care a ieșit din întuneric și a uitat de ceilalți care încă sunt acolo. Încă se chime. E foarte ușor că atunci când ne vedem scăpați de undeva, să nu ne mai intereseze de cei care au rămas acolo. Dumnezeu vrea să ne aducem aminte de cei care încă sunt în întuneric. Vrea să ne pese. Pentru că cuiva i-a păsat de noi. Paharnicul și-a adus aminte de Iosif abia după 2 ani. Spune aici, în capitolul 41, 41 și versetul 1. După 2 ani, Faraon a avut un vis. Și atunci paharnicul și-a adus aminte, a, stai așa un pic, că și eu am avut odată un vis și uite, era băiatul la pușcărie. Oare ce s-o fi întâmplat? Oare mai trăiești? Oare? Dar a uitat complet. S-a văzut bine. A văzut că el era bine. El nu mai avea nicio problemă. Să nu lăsăm să treacă prea mult timp. Să ne gândim și la cei care sunt în întuneric și să le spunem și lor adevărul vă va elibera. Sunt foarte multe lucruri să învățăm din cartea lui Iosif, din viața lui Iosif. Dar cel mai important pe care l-am văzut este acesta. Paharnicul a uitat. A uitat de unde a fost scos. Din întuneric. Acum era la lumină. Domnul să ne ajute, ca și noi să fim la fel. Să nu uităm de unde a fost scos. Să nu uităm că și alții au nevoie să fie scos. Și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare și să fim pregătiți.